Bună ziua! Nu-l pune Și interesant, e var, nu? Acolo. Deci vară nestins. Unde se face varul? La Bicaz, La Bicaz, fii atent, cred că sunteți ultimul negustor de var din țară. mai sunt câțiva, dar puțin. Puneți de vă 20 de Pical, Și sarea de unde? De la Pride? Dej. De la Dej? Fii atent, sare foarte bună pentru murături. Recomand să pună la varză. Eu cu de asta fac în murături. 35 de grame pe kilo de apă. Super de gustoasă. Sarea. Dar trebuie să fie neiodată, nu? Păi asta este bulgări, neodată. Dar Nu e prelucrat. Bulgărul așa iese din pământ. Asta e roc, că tu știi știu ce și tocmai, dar asta vreau să zic, că nu orice depozit sau orice zăcământ de sare e neiodat. Dar la murături eu n-am găsit să nu funcționeze bine sarea asta. Funcționează foarte bine. Spargi cu ciocanul, cântărești și pui în butoi. Am derutat. Uite, sare de 1,50 leu kg. care e mai ușor, nu așa. 1,50 leu? Da, cât crezi că e? Păi nu știu. Domnul, cât dați kilo de sare? 50. 1,50 leu. Dar animale mai sunt, mai cumpără lumea? Da. Sunt ceva. Aici sare pentru toate animalele din România. Foarte greu de găsit, nu găsești, în țări nu mai este cât aici. Și cum îl stângi? În găleată? Stânge singur. Nu îl amesteci cu apă? Noi îl punem la animale în băutoare de apă. În animale? Da, Și la păsări se pot pune. Și se stânge și se strochește prin poieți. Da, știu ce spun. Pun și așa. Eu îl pun așa în apă, am animalii. Și îl pun în băuturi de apă. Și el se dizolvă încet. Da. Și faceți dezinfecție dezinfecție, da. Deci stai puțin, deci păsările beau apă cu calciu. Ăsta e hidroxid de calciu. Așa este. Nu de hidroxid de calciu, hidroxid de calcar. E carbonat de calciu Așa. și cu apă de hidroxid de Și la calciu. păsări, pentru care sunt consumatori de calciu, la fiecare ou le trebuie 10 grame de calciu, nu? Așa este. Și atunci trebuie să aduci aport de calciu în hrana lor. Cum aduci? Cu var, fărmițat, bătut la ciocan, făcut fragmente mici, de 3-4 mm, sau dizolvat în apă. Dar să știi că și la animale se dă calciu, animalele în creștere. Și la viței, și la cârlan, și la porci, toată lumea are nevoie de calciu. Nu știu, eu nu mă gândeam la animale, știam că varul nestins numai pentru zugrăvit. Nu. Păi da, lumea o dat la animale. Pentru dezinfectat fântânile Și pentru consul. Se pune în furaj. Dar uite ce bulgări frumoși. Cu cât sarea este mai gri, are mai mult gripinea, cu atât mai valoroasă pentru animale, pentru că are microelemente. Uite, îți dai seama la oi, vezi, și la vite, asta se pune. Când e mai albă, e mai boieroasă, dar când e are elemente gri întrânsa, este completă, cu microelemente. Eu am avut și eu animale, le puneam și eu sare. Fără sare nu pot, n-are digestia. Când fac acid clorhidric în stomac, după ce ling sare. Dacă nu ling sarea, animalul nu funcționează digestia și atunci nu crește în lapte. Este indispensabil. Fără sare nu funcționează nimic în lumea asta, știi? Știi că se spune sarea în bucate. Așa este. Asta e viața. Sarea nu locuiește nimeni niciodată. Cât o să fie vietate pe pământ, caută sare. Cum îl faci? Scoatem piatra din cariera fabricii. La ciocan. La ciocan, la baros, aducem la cuptor. La cuptor o stivuim în cuptor. Încărcăm cuptorul, cum ar fi. Așa. O puneți într-o anumită ordine. Da, și acolo trebuie să cine știe și nu cunoaște. Și după aia se dă foc de desubt. Puneți lobde întregi sau puneți lemne mărunte? Nu, lemnul de 1 metru, 1,20 m, lobdă întreagă. Și la un cuptor cât 5 toni, trebuie cam 15 metri cub de lemn, de brad. 15 metri cub de brad, ori 100 de lei lemnul, dacă e așa, 15 milioane. Dar nu lei, scump acum, nu mai convine. Deci Dar care e cariera? Care exploata și fabrica de ciment? Da. Acum La mai Bicaz merge, da. fabrica de ciment nu mai merge. Merge. Dragă Luce, Tașca fabrica e- de ciment are 50, 70, 80 de ani. Fabrica de ciment a venit peste exploatarea satului, multiseculară. Că prima dată la manual s-a lucrat. Ei, Acum oamenii prima ciugulesc. dată A fost aia la
Bicaz, la ciment. Acum e la tașca, e mai performantă, mai... Și acum 200 de ani era fabrică. Se lucra la ciocan și la mână și la... Nu, dar fabrica de ciment nu funcționează, numai cea de la Tașca. Da, aia e de ciment. Cât e drobățare? 250 kg. Eu mă bucur că A fost fabrică de var, dar acum, dacă le-au desființat, le-au... părinții umbla cu căruțele, cu covintiri, cu var. Eu n-am umblat și eu am prins și eu Și câteva... ați făcut ceva bani cu căruțele, Da, cu var. cu asta trăiem, din asta să... Și pe var ce vă dădea? Vă dădea și Da, cereale? dădeam de la schimb, cereale, Ce aveți nevoie acolo? La munte era nevoie de orice. porumb, grăunț, greu, de toate. Animale vin nu luați la schimb. Nu avea, că dura când ajungeai acasă cu căruța. Luați mâncare, luați brânză, ce avea omul? Vezi? Pe schimb. Interesant. Uite o istoria vărarilor din județul Neamț, nu scris-o nimeni. Da, umblam la Botoșan, Dorohoi, Săveni, părțile alea. Cu var. Sare pentru animale! E bine, e bine. E bine că se mai poate face schimburi de așa. Dar și în bucătărie e valabilă sarea. Dar eu am în casă, pus-o pe sobă și... Cum, e ca povestea cu... Aveți în sladniță, nu? Nu, pus așa drobe, exact drobul așa, pentru inhalații. Dar cu limba mâncăm. Ia atent ce spune domnul. Pui un droburi ăsta în casă și ai inhalații Da. de face aerosoli cu sare în casă. Da. Nu te mai duci la Pride, uite ce interesant. Poate vine lumea și cumpără sare. 28. Aveți mulți clienți care fac inhalațiile astea cu sare în casă? Dar sunt acum, e mai modern, fac câte o salină, câte o cameră zidită. Da. Face acasă într-un... Da. Îți pui în baie un... Tapetează toată Da, camera pune- cu plăci de sare. Da. Domnul, dacă ne umede în cameră, nu se topește și curge apă din trânsa? Adică să moaie. E curge și cum e vremea, acum E Deci o ții într-o tavă de plastic și face aerosoli în casă cu un drop de sare. Uite, interesant. Alimentează salina de la Pride, dacă vrei să faci inhalații. Vă dorim mult sănătate. numai bine, Doamne ajută.